Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună, de data aceasta cu o voce mult mai bună față de ultimele lecturi. Pe această cale vă mulțumesc tuturor pentru sugestii, pentru urările de bine. Suntem împreună la ultima săptămână întreagă, mare atenție, ultima săptămână întreagă a lunii decembrie și implicit acestui an 2025. Mai precis, săptămâna cuprinsă între 22-28 decembrie, așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu Zodia Balanță. Și haideți să vedem ce ne spune acest oracol al ceștii de cafea. Ce este important de știut pentru dragii mei din Balanță în săptămâna 22-28 decembrie. Haideți să vedem ce este important de știut pentru voi. Da. Bun, dragii mei, haideți să vedem, ca și numere. Avem numărul 19, numărul 20, numărul 15, numărul 6, numărul 24 și numărul 6 încă o dată. Faptul că se repetă cifra 6, asta îmi spune că avem de-a face cu energia lui Venus și cu o energie masculină yang. Se pare că în această săptămână sunteți mult mai înclinați către comunitate, către grupuri, către familie și, în general, acea zonă unde tu simți că aparții. Sunteți mult mai diplomați, ceea ce nu este rău și nu cred că a fost rău până acum. Veți încerca în această săptămână să uniți oarecum așa atât mintea cu sufletul, cu inima voastră. Faptul că încercați să păstrați o atitudine cât mai echilibrată și cât mai cum să spun eu, în echilibru, da? Lucrurile nu este nimic nou pentru voi, este de fapt esența voastră, da? Echilibru este esența voastră. Ca și zodie, sunteți mult mai solidari și eu aș spune că în această săptămână o să vă intereseze mai mult, poate, pe unii dintre voi cel puțin, arta. O anumită artă. Da? Pentru că artele sunt de mai multe feluri, dar o anumită artă în particular. De asemenea, aș mai spune că sunteți destul de rafinați și e posibil să fiți și mai grijulii, așa, poate vis-a-vis de prieteni. Veți încerca oarecum să alungați așa din viața voastră ceea ce nu vă mai folosește, tocmai pentru că simțiți nevoia de a echilibra lucrurile. Alții pot fi mult mai generoși, pot fi mult mai cooperanți, poate, și mult mai compasivi în această săptămână. Asta vis-a-vis de numere. Acum haideți să trecem la cărți. Și avem calul. Calul care ne vorbește de libertate. De faptul că vrei să mergi înainte și să profiți de o ușă care vi se deschide, de o șansă frumoasă, de o oportunitate frumoasă, care poate să fie legată chiar de o casă, de o proprietate sau pur și simplu să fie legată de o nouă etapă din viața voastră, pe care voi, eu aș spune că o acceptați. O acceptați în felul vostru, tocmai de aceea și chiar acționați, adică veți profita din plin de această șansă, iar elanul
vine cu acea idee în care înțelegi că trebuie să te accepti sau că trebuie să accepti situația respectivă, atât cu bune cât și cu rele, sau tu să te accepti pe tine, atât cu părțile tale bune cât și cu părțile tale rele. Acum știți cum e, că ceea ce e bine pentru mine e posibil pentru altul să nu fie la fel de bine, sau adevărul meu să fie total diferit față de adevărul altuia. Faptul că înțelegem aceste lucruri și ce înțelegeți de fapt că de aici pornește diferența dintre noi, că avem similitudini, e ok, dar că sunt și lucruri care ne diferențiază, de fapt ne fac să fim unici în felul nostru. De asemenea, elanul mai poate vorbi și de, cum să spun eu, cineva care va ieși un pic în evidență, nu știu, ori printr-o latură excentrică, ori pur și simplu, la polul opus, printr-o timiditate excesivă. E posibil să cunoașteți pe cineva cu aceste caracteristici. Ori iese în evidență fiind foarte excentric, da? Sau iese în evidență tocmai prin acea timiditate, acel comportament umil. Iar în afară de acest lucru trebuie să vă mai spun că chiar voi veți vrea să lucrați la ce considerați voi că trebuie să mai lucrați la voi. Dom'le, eu uite, sau poate chiar voi simțiți că sunteți, de exemplu, foarte timizi și vreți, sau vă propuneți cel puțin, ținând cont că suntem și la sfârșit de an, dom'le, eu nu mai vreau, la anul gata, m-am hotărât, nu mai stau, eu trebuie să am curaj, trebuie să fiu determinată. Poate să fie și acest lucru. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din balanță în săptămâna 22-28 decembrie inclusiv. Ce vine pentru dragii mei din balanță în săptămâna 22-28 decembrie. Să știți că lucrurile vor fi foarte fluide în această săptămână, dar haideți să trecem la treabă și să vedem. Un 6 de spade. Se vede că vă luptați, ca să zic așa, poate cu anumite lucruri care v-au cam mâncat nervii zilele, răbdarea. Haideți să vedem. Cum sunteți voi acum? Acum, cu acest 6 de spade, voi sunteți într-o perioadă în care poate traversați chiar sunteți într-o perioadă de tranziție, nu una foarte ușoară, poate chiar foarte dură, dar ce este, cred eu, important este că tu vrei să lași în urmă ceva. Vrei să schimbi ceva în viața ta. Acest 6 de spade este exemplul cel mai bun, mai ales pentru unele persoane care îmi scriu și îmi spun: păi eu nu știu de câți ani, la mine nu se mai schimbă nimic. Dragii mei, aceasta este schimbare. În momentul în care tu îți dorești o anumită schimbare și faci ceva ca lucrurile să se schimbe în viața ta, că dacă stăm așa și așteptăm pică, pară, mălăiață, putem să așteptăm nu 5-6 ani, putem să așteptăm toată viața. Da? Deci schimbarea începe de la noi. Și voi sunteți într-o perioadă în care vreți această schimbare. Vreți să, cum să spun eu, să căutați ceva mai bun. E posibil chiar unii dintre voi să fiți chiar într-o călătorie sau pregătiți pentru o anumită călătorie. Chiar dacă această călătorie, eu aș spune că nu este una chiar foarte... E un pic de tristețe aici, pentru că vă poate separa de cineva sau de un anumit loc. Dar sunteți conștienți că trebuie să o faceți. Și chiar dacă vă luați și cățelul și purcelul sau gândurile voastre, ca să fim mai explicită, problemele le luați cu voi, gândurile le luați cu voi, dar vreți să scăpați efectiv de toată acea perioadă tulbure de care poate unii dintre voi ați avut parte de-a lungul cel puțin al acestui an. Nu știu, poate putem vorbi de că trebuie să faci o călătorie, nu știu, un interes de muncă.
alții poate chiar lucrați în domeniul ăsta al transportului. Și fiecare plecare, eu am băiatul meu care este șofer de tir și trebuie să vă spun că nu este ușor. Nu este deloc ușor și mie îmi stă inima de fiecare dată când trece un timp. Da, păi lu săraca nevasta și mai are și un copil. Deci este complicat, fiecare plecare este tristă în felul ei, dar știi că de multe ori nu ai încotro. Poate să fie vorba și de o situație de genul acesta. Putem vorbi de asemenea de o luptă pentru o anumită sumă de bani sau de o situație financiară care vezi că nu a dat rezultate și atunci încerci să faci altceva nou ca să o poți rezolva. Cam asta este situația de fond în acest moment pentru voi. Ce nu vedeți voi, avem un paș de spade. Acest paș de spade, să știți că e cu două tăișuri. Se numește, am putea să-l denumim, bârfitorul tarotului. Așa, în termeni colocviali. De ce? Pentru că este, ceea ce voi nu vedeți, este că de multe ori se întâmplă să vină unul și în altul, pentru că reprezintă zodiile de aer, la fel ca și voi, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Ori aveți pe cineva pe lângă voi care vă tot trage de limbă și care spune mie că la că te rezolv eu. Și să știți că nu e chiar așa. Acum voi adaptați. Eu nu acuz pe absolut nimeni. Dar aici cineva se folosește de anumite secrete în interes propriu și, într-un fel sau altul, ori vă afectează pe voi, ori ceea ce voi spuneți despre altul îl va afecta în mod direct. Atât de simplu. Că lucrul ăsta nu se vede acum, se cam ascunde, nu este vizibil, dar el există. De asemenea, pajul de spade poate vorbi de tot felul de conflicte, e adevărat, nu foarte mari, în general bazate pe bârfe, pe invidii, chestii de genul ăsta, relaționate cu munca. Și e valabil chiar și în relația sentimentală. În schimb, hai să zicem că are și un aspect ușor pozitiv. De ce? Pentru că dacă vorbim de un nou job în următoarea perioadă, să știți că o să mai tot vi se ceară documente, adum și de aia, adum și de la, mai adum și diploma aia, nu o luați personal. Nu o luați personal pentru că e posibil, nu știu, așa să fie cerințele, da? Dacă ți se cere ceva în plus, probabil că, vedeți bine, legislațiile se schimbă peste tot în lumea asta. Parcă a intrat strechea ei de le schimbă pe toate. Indiferent de ce țară suntem, să știți. Ce a fost acum 2-3 luni, brusc, nu mai e. Eu trebuie să vă spun, vă fac o mică paranteză. Eu am carnet de șofer de deja aproape 30 de ani, dacă nu mai bine. Și trebuie să vă spun că de fiecare dată trebuie să mă reactualizez. Numai anul acesta s-au băgat o grămadă aici, unde sunt eu, în țara în care sunt eu, în Spania, s-au băgat o grămadă de noi legi și de regulă pentru fiecare poți fi amendat, dacă nu le cunoști. Așa că de asta zic că e posibil, mai ales dacă vorbim de un nou job, să ți se ceară tot felul de documente și să nu o luați personal care avea ceva cu voi. E posibil așa să se ceară pentru că se schimbă poate legislația. În schimb, ce vă interesează pe voi în această săptămână? Voi vreți, dragilor, voi vreți să fiți optimiști, voi vreți să aveți succes, voi vreți, nu știu, sau poate să existe cineva care are legătură cu zodia Leu, să vină în viața voastră, să aveți o întâlnire sau pur și simplu vreți pozitivitate în viața voastră, vreți vitalitate. Eu aș spune că poate vreți să recuperați sau să primiți niște bănuți. Mare lucru dacă hazardul nu va avea un cuvânt de spus vis-a-vis de această situație. Și să se întrunească așa, ca să zicem, condițiile necesare în așa fel încât bănuții ăștia să ajungă la voi. Cum de-al minte putem vorbi și de ideea că
din punct de vedere al relației, voi vreți o stare de fericire. Voi vreți, și eu aș spune că în această săptămână să știți că sunteți foarte plini de iubire și foarte senzuali așa. Adică plin de iubire atât fizic cât și emoțional, ca să spun și eu mai, să folosesc așa niște termeni mai elevați, mai frumoși. Nu este rea energia. Eu spune chiar și pentru cei singuri, că voi chiar sunteți hotărâți să găsiți iubirea în această, cel puțin în această săptămână. Sunteți croiți pentru cei care sunt singuri și care desigur rezonează că tot am, uite că nu știu ce am de fac atâtea paranteze, sunt nevorbită, să știți. De obicei publicam mult mai multe lecturi. Sunt unele persoane care eu fac lectură aici și mă trezesc cu nu știu ce comentarii și păi mie nu-mi trebuie nici de-aia, mie nu-mi trebuie nici de-aia altă, păi mie nu-mi trebuie nici de-aia altă. Dragilor, mie îmi pare rău că unei singure persoane nu-i trebuie nici că iubire, nici că bani, nici că nimic practic. Mie îmi pare rău, chiar compătimesc acest gen de persoane. Dar dacă nu vă regăsiți, asta este. Mergem mai departe, da? Decât să tot mi se repete că, păi, eu oricum nu mai trebuie. Nici de-aia, nici de-aia, nici de-aia. În fine, am închis paranteza. Ce trebuie să știți? Și avem încă un cavaler de spade care poate să vă reprezinte desigur și pe voi. Dragilor, voi trebuie să știți că în momentul în care vă lansați într-o anumită acțiune, cel puțin în această săptămână, nu o faceți haotic. Faceți-o organizat, ca să spun așa. Acest cavaler de spade este o carte foarte bună în ceea ce privește cariera și mai ales pentru cei care aveți afacerea voastră proprie. Nu este o carte rea și ne vorbește de foarte, cum să spunem, de o idee care îți vine așa brusc și pe care imediat ai vrea să o pui în aplicare. Totuși se cere un pic de precauție, se cere un pic de analiză și nu acționați impulsiv. Analizați, nu era ideea, dar analizați și o luați-o pe toate părțile și cel mai important, luați-o pe îndelete. E posibil ca ceva legat de bani să se concretizeze în această săptămână și poate să fie, așa cum am mai spus, orică deschizi vreun local, orică îți vezi deschizi o afacere, orică pur și simplu primești niște bani neașteptați care să te ajute la ceva legat de cariera ta profesională, dar cumva nu o lua pe drumul cel scurt, fă totul corect și fă organizat. Ce ar trebui să mai știți că se pare că în relație, chiar și pentru cei care poate au avut ceva mici neînțelegeri, poate apărea și o nouă reîmpăcare, iar cei care sunteți singuri se pare că sunteți hotărâți să ieșiți în întâmpinarea iubirii. Nu știu, poate chiar să faceți un drum, să vă întâlniți cu persoana care vă interesează pe voi. Dar de asemenea, se cere organizare, nu o faceți haotic. De ce anume trebuie să țineți voi cont? Trebuie să țineți cont că veți avea motive de bucurie, dragilor, că va veni într-adevăr o stabilitate în viața voastră. Acest 4 de bâte îmi vorbește de această stabilitate, îmi vorbește de întâlniri, îmi vorbește de celebrări, îmi vorbește de vacanțe posibil cu familia, cu prietenii, îmi vorbește de asemenea și de schimbare, o posibilă schimbare de loc. Și chiar dacă, asta cred că este cel mai important pentru mulți dintre voi, chiar dacă ați trecut prin momente destul de grele, de dificile în viața voastră până acum, totuși se pare că va fi un moment în care să te și bucuri. Va fi un moment în care să te și bucuri. Care este sfatul cărților? Un sfat atât de fain. De ce? Pentru că avem o regină de cupe. Sfatul cărților vine cu foarte multă empatie. Se pare că este o săptămână în care chiar se recomandă să fiți mai empatici, să conectați mai mult cu ceilalți. De ce? Pentru că, în special cei care aveți poate un ascendent în zodii de apă, rac, pești,
sau Scorpion, veți fi foarte, foarte magnetici în această săptămână. De asemenea, încercați să nu uitați de necesitățile voastre și, desigur, să puneți limite acolo unde este necesar, să încercați să gândiți, să analizați, nu numai cu creierul, ci și cu inima, cu sufletul. Este un sfat, zic eu, atât de fain și în special pentru voi, dragilor. Aud pe mulți care spun, bă, cu tare zodie nu e bună. Trebuie să vă spun, nu există zodie perfectă. Fiecare zodie în parte are calitățile, părțile ei pro și contra. Voi fiind o zodie de aer și în general zodiile de aer au această înclinație de a gândi foarte rațional, foarte, foarte logic și dacă luăm pe harta astrală, personală, da, cu cât mai multe planete ai în zodii de aer, cu atât tu vei avea un comportament, o gândire și anumite sentimente pe care de fiecare dată le vei filtra prin rațiune, prin logică. Asta depinde de la persoană la persoană. Nu există că, am mai auzit tot așa vis-a-vis de că nu se înțelege Gemenii cu nu știu cine. Haideți să vă spun un amănunt din culise. Da? Dacă avem o zodie de... Eu sunt o zodie de apă și soțul e o zodie de foc. În teorie, dacă stai să asculți, o să ți se spună, păi ăștia nu se înțeleg, domn. Ăla e de foc, asta e de apă, e adevărat. Sunt momente în care ne ciocnim, dar de fiecare dată când focul e prea mare, vine apa și îl mai stinge. Înțelegeți? Nu este o regulă de bază. Nu trebuie să mai facem greșeala și să spunem să avem această prejudecată a greși și a spune norocitul era din balanță sau de norocita aia. Nu trebuie să facem acest lucru. Pentru că nu toți oamenii sunt la fel. Contează foarte mult harta astrologică natală a fiecăruia. Și câte planete și unde sunt poziționate. Asta contează foarte mult. De aici și ascendentul are un rol atât de important. Și cu asta am încheiat paranteza. Și haideți, dragilor, să vedem care este mesajul important pentru voi. Pur și simplu s-au delimitat. Ia să vedem. Dragilor, în primul și în primul rând, avem aici două renunțări, ca să zicem așa. Prima, spune așa, renunță în credința ta că mereu trebuie să fii limitat. Sau, cum să spun eu, tu te limitezi tu pe tine. Și spune așa că universul își cere să te deschizi către acea natură infinită a abundenței. În felul acesta vei dărâma toate acele blocaje din viața ta și iar lucrurile pur și simplu te vor ajuta să-ți îndeplinești cele mai, cum să spun eu, pătrunzătoare dorințe pe care tu le poți avea. Ce înseamnă asta? În a nu mai fi limitat, în a nu gândi mereu că asta n-am să pot să o fac, ailaltă, nu o să-mi iasă. Asta înseamnă, de fapt, tu să te limitezi și să gândești, în primul rând, că n-ai cum să poți mai mult. Făcând lucrul acesta, ceri această energie. Chiar am citit, îmi place să citesc și sunt o autodidactă și să asimilez ceea ce consider că este important și chiar am dat peste niște lucruri interesante, că e bine în viață să nu spui, cum să spun, dacă tu îți dorești un lucru cu ardoare, cumva n-ar trebui să gândești sau să spui nu vreau să mi se întâmple asta sau nu vreau să rămân sărac. Un exemplu pueril. Dragilor, nu trebuie să spunem așa.
Trebuie să gândim pozitiv, pentru că energia, gândul, puterea gândului este una foarte mare. Asta atrage acea energie. Cu cât zic, bă, nu vreau să fiu sărac, dar repet cuvântul sărac și o mai repet și pe nu, și atunci, practic, asta aleg. Dar decât să zic lucrul ăsta, probabil că ar fi mult mai indicat, nu? Să spun, să vină abundența în viața mea, să vină fericirea, să vină iubirea în viața mea. Da? Adică să nu emanăm în univers limitări sau energii, gânduri negative. Și mai avem aici aceea de a renunță la mai sta mereu numai în apărare. Se spune că în arta războiului, da, cea mai bună, cum să spun eu, cea mai bună metodă în război este atacul, nu apărarea. Da? La voi aici cam ceva de genul ăsta. Renunțați în a sta mereu în defensivă. Pentru că se pare că este un semn de slăbiciune. Așa că centrează-te, comunică mult mai, fii mai bazat pe comunicările tale, pe dialogul tău și fii centrat. Fii centrat pe ceea ce ai tu de făcut. Chiar dacă, iar asta te va ajuta. Asta te va ajuta să vezi cu mai multă claritate și să primești acele răspunsuri într-un mod cât mai direct, fără să mai teama asta, dom'le, trebuie să stau mereu să mă apăr, trebuie să stau mereu dacă vine cu tărică și îmi spune un lucru, decât să, poate să fie și o critică constructivă până la urmă, dar în loc să spun, da, dom'le, uite, să știi că așa e, o să mă gândesc, simți nevoia mereu să te aperi și să spui, da, poate că știi, poate n-a fost din cauza asta, poate că și dacă greșim, indiferent cu ce greșim, important este să acceptăm acea greșeală, să nu încercăm mereu să o justificăm, pentru că la un moment dat, tot stând mereu în apărare, lucrul ăsta te va consuma. Te va consuma și trebuie să ataci problema frontală. Da? Bun. Decât să găsești mereu justificări. Dragii mei, cam atât am avut pentru voi, eu sper că nu v-am plictisit, eu mă bucur că mi-a revenit vocea, că sunt lângă voi, sper să reușesc, am avut multe în plan să fac în această lună decembrie, uite că sănătatea mi-a jucat feste, dar sunt aici. Dragii mei, să aveți un Crăciun minunat, să aveți un Crăciun magic, să aveți lumină, căldură în suflete, să aveți parte de generozitate, să aveți parte de iubire, să aveți parte de această minunată magie a Crăciunului. Crăciun fericit, Crăciun binecuvântat tuturor, până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!